Bucură-te de această vară cu stil! Ai livrare gratuită pentru comenzi de minim 99 de RON. Intră acum pe bumpy.ro. Bumpy, it's me! Surpriza lui Multimedia vine de la Sensibil. Ia-ți gelul antibacterian Tursan numai de la Sensibil la prețul promoțional de doar 4 lei și 99 de bani. Bucură-te fără grijă de protecție de excepție cu gelul antibacterian Tursan la un preț surprinzător de 4 lei și 99 de bani. Ofertă valabilă luna iulie 2018, în limite stocuri disponibil pentru posesori de drag de fidelitate Sensibil. Utilizați în siguranță condițiile din mașină. Citiți întotdeauna eticheta și informațiile despre risc înainte de utilizare. Detalii în farmacie. Sensibil. Avem grijă să te simți bine. Fiecare casă are centrul ei de comandă și trebuie să conteze pe cineva care să-l aprovizioneze cu tot ce trebuie. Iar la mega-ul tău ai mereu ceva